Ce părere ai de haterii tăi? Haterii presupun că te referi la aia care intră și te înjură fără niciun motiv. Am mai făcut clip pe tema asta. În lume sunt două tipuri de oameni. Unu, pe care îi iubesc. Doi, îi iubesc și pe ei, dar îmi este milă de ei și n-aș fi în locul lor. De puțin îmi este milă, mă uit așa la ei. Săracii. Nu îi urăsc, nu urăsc pe nimeni și nici nu o voi face, n-am nimic cu nimeni de pe planetă. Am avut în trecut întâmplări când pe net niște băieți m-au amenințat la maxim, că îmi taie gâtul și așa mai departe. Ziceau, dar ai grijă, eu nu sunt șmecher doar de internet. Și a doua zi m-am dus la ei și erau speriați. Ce faci, Levi? Dar pe net erau extrem de șmecheri. Am avut multe întâmplări cu șmecherii de pe net, m-am distrat enorm. În ziua de azi doar mi-e milă de ei. Am foarte puțini hateri într-adevăr, dar îi privesc ca pe frații mei, dar cu o scară mai jos. Nu le răspund cu aceeași monedă, nu îi înjur. Îi iubesc. Să luăm un exemplu, fie că sunt copiii mei. Am și copii deștepți, dar și copii proști. Haterii sunt copii proști. Dacă mă enervează copilul, nu răspund cu aceeași monedă, ci îl ajut. Îl duc la medic, îi spun povești, îi pun muzică. E foarte simplu. Are nevoie de ajutor. Mi-e milă de toți care ne vorbesc de rău. Le zâmbesc. Le spun o poveste. Mi-e milă că ei încă nu știu că mie nu-mi fac rău deloc, ci își fac rău singur. Dacă aș răspunde cu aceeași monedă, aș fi la fel de jos ca ei. Ei vor să-mi strice ziua, dar le zâmbesc și strică ziua singuri. Se așteaptă să mă enervez. Nu sunt supărat pe nimeni, fiindcă dacă mă supăr, atunci cobor câte o scară. Nu poți fi supărat pe alții, ci doar pe tine. Omul deștept nu înjură pe alții, părerea lui este constructivă. Îți zice cu ce nu este de acord, nu vorbește mult, dar când vorbește știe sigur că zice adevărul. Minciuni sunt o grămadă, însă doar un singur adevăr. Nu vă rog să mă iubiți că nu știți. Nu ar fi corect să mi se ceară ceva ce nu pot face. Iubirea acum nu e iubire, ofer ceva să primesc ceva. Cândva se ofera necondiționat. Nu vă pot ruga să-mi dați ceva ce nu-mi puteți da, dar vă pot ruga ceva ce îmi puteți da. Puteți judeca, să gândiți rele, să vă înjurați, să vă bateți, să faceți rele, este cel mai ușor, sigur că puteți. Atunci vă rog să nu judecați oamenii, să nu gândiți rele despre ei. Dacă n-aveți ură, atunci aveți iubire. Și dacă reușiți să faceți asta, atunci voi veți forma o lume mai bună. Fără tine nu se întâmplă nimic, contribui la tot. Fără tine n-ar fi lumea la fel. Dacă tu te schimbi, se schimbă și oameni din jurul tău. Dar dacă voi vreți să lăsați partea întunecată să vă controleze, să faceți ce zic ei, atunci sunteți în pământ până în gât și nu mai e mult să intrați de tot. Tot ce se întâmplă în jurul tău a fost alegerea ta. Păcat că foarte puțin știu asta. Mai bine dau vina pe Dumnezeu, pe soacra, pe copii, dar tu ai făcut tot. Odată totul vi se va întoarce pe orice plan și voi veți mânca fructul. Tu ai construit casa și tu vei sta în ea. Oare e chiar atât de simplu? Vă e frică de partea întunecată. Diseară când mergeți la baie vă este frică, dar înjurați pe alții pe net. Ți-e frică de demon, de întuneric, nu cumva să pățești ceva rău. Dar zic ceva, peste toate astea există un monstru și mai mare: gândurile negative. Voi le creați, copacul crește și voi veți mânca fructele. Nu cel care a fost înjurat judecat. Dacă el este deștept, râde de ei și zice: săracii. Tu construiești casa și tu vei sta în ea și nu este indiferent deloc în ce casă vei sta. Pa!